fața turnului Eiffel noaptea. Este ora 11 și un sfert, ora Franței. Și ce vedem noi acum aici? Vedem turnul Eiffel luminat superb. Stai să-l vedem atunci, hai. Mamă, cum se vede. Stai să-i dăm puțin zoom. Și este lume multă. Zici, ia uite-l cum e. Ziua pe paleta de la casino. Ce frumos. Hai să filmăm și lumea. Deci de la 11 până la ora 1 noaptea, turnul Eiffel arată așa. Atent câtă lume. Uite câtă lume, fii atent. Hai să filmăm și aici. Dar de ce nu mai se dau zoom? Lumea e la picnic. Multă lume ca ziua. Mamă, cât de bestial se vede. Ce fi funcțional. Ce vrei să faci? Să stai pe iarbă? O să stăm și noi pe iarbă, pe cum francezii. Ia filmează-mă și pe mine. 1 euro. Yes? No, thank you. 1 euro. Filmează-mă cu negru ăsta. 1 euro. 1 euro. 1 euro. Nu, asta. 1 euro. 5 Nu, 1 euro. Dos. okay. Before. Nu mai. How much? Dos. Dos half. Ok, give me. What speak? Speak normal. Give me. Oh, yeah, Ce nu?